Așa. Da. N-aveau de ce să complice, că aveau toate actele, avea tot ce trebuie. Îmi pare rău, lasă, dacă e supărat, o să-i treacă luni. Și așa de miercuri nu mai vin. Să-l semneze așa cum e. Atunci să nu-l semneze. Nu punea problemă. Stai o secundă. Închide că te sun eu. Da? Bine. Pa! Da, mama. Altceva mai e, că mai omorât cu tortul ăsta. Nu-l uit. Mai e și vrei să mai iau și altceva? Da, ok, bine. Pa! Da, pisizi. Nu mi-e rușine cu tine. Stai că vorbeam cu aia de la bancă. Nu. Păi foarte bine, nu mi-e rușine cu tine, doar că nu vreau să mă cert acum, te rog din suflet. Pentru că te prezint data viitoare. Ce faci, mamă? Mai bine ajută-mă, ține în cablul ăsta. Te rog, nu mă mai filma. Mama, dacă nu merge, lasă-l, că oricum nu se mai uită nimeni la televizor. Tudore, mama, mai bine ungești tu scaunul ăsta, că uite în ce hal scârțâi. Nu face contact cum trebuie, de-aia se tot întrerupe. Dar să vezi ce bine o să se vadă. S-a trezit cum e? Da, vrea în birou să-și asculte concertul. Măi, stai să nu mai filmezi? Dar filmăm pe buni, nu pe tine. Uite-te prostile pe Facebook. Mama, ce aveți de Vrei vă să ți-o certați? confis? Vrei să ți-o confis? Hai, de ce vă certați? Dă-și mie telecomanda aia. Tudore, mamă, e mai important să punem masa, că imediat începe să vină lumea și nu mai e timp. Mă, te-am rugat să aranjezi scaunele până montezi o plasma? Mai sunt pe undeva? Da, cred că da, în birou sau în camera unde doarme Jean. Dispari. Alina, unde e? Vica a găsit baterii? Da, uite, le-am găsit, dar eu nu cred că mai sunt bune. Sunt vechi. Bunii trebuie să le arunci, că după aia nu mai știi care sunt bune și care nu. Spune-mi și mie unde e aspiratorul, că în debara nu l-am găsit. În baia mică pe care am desfințat-o. Hai că ți-o arăt. Roagă pe Alina să-l sune pe Sandu să cumpere altele. Mici, triplu A. Las că se duce Marc să cumpere baterii. Hai, se duce mare. Nu mă duc, nu știu de unde. Pe ce, e deschis ceva duminică? Mă, mie nu comentezi. Trebuie să fie ceva deschis. Te descurci tu, că ești băiat mare. Acum sunt mare, a? Da, ești mare. Când mi-ai cerut să-ți iau tablete, ai zis că ești destul de mare. Comentezi? Când te tunzi? Hai, trebuie o parte, trebuie cealaltă. Dispari. Eu nici nu veneam dacă știam că venim aici. Păi n-ai văzut că nici eu n-am vrut? Că mă pupă bunii și toate mătușile și nu-mi place. Mă umplu toate de salivă. Hai mă, că am nevoie de scaune. Hai mă, eliberați ringul. Păi și nu mai era unul? Uite-le acolo.
Eu nu știu cum se fac tartinele astea cu foie gras pe care le-ai adus din Franța. Sunt scumpe, dragă. Știu eu. Deja s-a trezit? 50 de euro, habar n-am. Da, s-a trezit, e în baie și nu știu ce dracu face atâta. Mamă, dar nu trebuia să le cumperi dacă sunt așa de scumpe. Sau măcar cumpărai și tu una de gust. Hm? Cât ai luat? 500 de euro. Lasă, bune, am luat să fie. Ce vroiai, să iau una să mâncăm noi așa pe furiș? Știi că îi plac și lui bunicu. Și mai către ce face de nu mai urc o dată? Nu știu. Și la șampanie franțuzească nu puteam să dăm bate de pui. Pardon? Mama, de când n-ai mai umblat în boxa aia? E plin de păienjen și de praf. Ia uite. Și de ce ții tacămurile acolo? Mama? Unde-i mama? Nu știu, cu Alina prin bucătărie. Ducule, astea trebuie spălate. Te rog. M-ai păcălit pe mine să car eu toate astea din boxă. De parcă nu puteai să repari televizorul ăla puțin mai târziu. Păi n-ai insistat tu să mergi să inspectezi boxa? Cine eu? Mă aranjăm mesele și scaunele. Vrei să te cari tu mesele? Mă lași? De parcă le-ai la tot. Iar comentezi? N-ai plecat după baterii? Dar deci n-arunci, mamă, toate angarelele alea din boxer. La ce-ți mai trebuie? Ai adunat toate prostiile alea acolo. Haide, nu începe și tu. Nu se știe niciodată când ai nevoie de ceva. Chiar așa, las că mă ocup eu să le selectez. Vin într-o zi și cobor în boxă. Gata. L-ați îmbrăcat? Da, el e în cameră. Îl duci tu? Ați văzut că papa de la Roma a acceptat teoria evoluționistă? Dar zice că Dumnezeu este implicat și el în evoluție, dacă e adevărat. Ia, dă mai tare, te rog. De când am mai ieșit din casă? Comandante, dacă ne lasă fetele, facem o plimbare. Nu-i mai spune așa că știi că nu-i place. Nu vrea să iasă. Preferă să asculte muzică. Se uită pe fereastră și ascultă muzică. Mama, să nu-i să ungă roata căruțului dacă vreți să scoateți la plimbare. De când ai mai umblat cu asta? Păi de când am plinit 90 de ani. Uite ce murdare sunt. Uite că a făcut 94 de ani și totul le sărbătorim. Doamne, iar credeam că nu mai apucă nici 91 de ani. Ne îngroapă pe tot. Mai e ceva de făcut? Să strâng patul dincolo? Dar de ce vrei tu să le faci pe toate? Păi cine să le facă? Nu duc, da? Ocupat! Pas fini, ça fait une demi-heure que t'es là et on doit aller avec grand-père. On aurait dû prendre une chambre d'hôtel. Je suis obligé de passer par la chambre de tes grands-parents, j'ai failli voir ta grand-mère à poil. Oui, mais t'as vu sa tête hier soir quand j'ai parlé d'hôtel, je pouvais pas lui faire ça. Je comprends pas, un appartement si grand avec une seule salle de bain. Il y a une autre salle de bain, mais grand-mère l'utilise comme débat. Ça se voit, hein. Mais non, ça se voit pas. Ils sont que deux à vivre ici, tu sais. Ouais, mais 2 minutes et je chute. 2 minutes, mon œil, t'es même pas habillé. Je te mets une chemise et un pantalon sur le lit. Pas de jean aujourd'hui, s'il te plaît. Mama! Mama! Oprește și tu la un pic. Mama! Franțuzaica? Unde-i? Lasă-o pe Alina, mai bine mergi și spune-i lui bunica de la mulți ani. Nu știu, pe undeva prin bucătărie. Păi zi după aia, nu vreau să te deranjez de la concert. Cine ești sora mea iubită? Ce faci? Te-ai îngreșat, a? Traiul rău. Ce faci? Ce să fac? Am venit să-l sărbătorim pe bunicul. Incredibil cum se agață de viață, a? Ai adus-o și pe mine? Ce-ai pățit? Nimic. Nu, la ochi ce-ai pățit. Te-a bătut, nu? Termină că nu vreau scandal în casă. Și nu e adevărat cum să mă bată. De ce nu-mi răspunzi? De ce ne-ai adus-o și pe ea? Vreau și eu să o văd. Unde ți-ai pus un chil de far pe față? Nu mi-am pus un chil de far pe față. Sunt machiată că e ziua lui bunicu. Zi-mi de mie. Tu cum te descurci singur cu ea? Nu era mai bine să o lași la maică sa? Tu crezi că m-am născut azi noapte? Dacă nu vrei să vorbim, zi și nu te mai întreb. Știi că nu mai puteam să o las la ea. Ce să înveți de la ea? Și de la tine ce să învețe? Că ești plecat de dimineață până seara. Ai tu timp să te ocupi de ea. Măcar recunoaște că ți-am zis că îmi bou.
Și ce vroiai, mă, să mă îngrop în țara asta de căcat? Nu, mă gândeam că puteți să mă ajutați. La început a fost bine. A fost bine. După aia s-a stricat treaba. Și Mircă l-a lăsat să plece. Bine că te bate și tu iei apărare. Nu e treaba mea, nu mă bag. Acum mă întreb pe mine, eu zic să divorțezi. Oricum nu cred că scapă de pușcărie. Cum să divorțezi, băi? Auzi, dar când ți-a dat bani în formă de mașină era bun, nu? Sau când te-am luat cu noi în vacanță în Caraibe? Că erai dat pe spate, îți sunai toți Banii de colegii de la mașină. bancă să te dai mare că zbor cu jetul privat. Banii de mașină am crezut că de la tine, nu de la el. Știi? Dacă știam... Dar vei, știai ce? Știai că nu ești prost, de unde era să scot eu 50.000 de euro? Și ce făceai dacă știai? Nu-ți mai luai BMW-ul ăla cu care te dai mare peste tot? Eu m-am bucurat că ai venit. Dar vorbești mai prostită, că nu am crezut. Vorbesc. Că știai că-s de la el. Și nu-i dai niciun ban înapoi. Păi nu i-am dat că am crezut că de la tine, n-auzi? Nu te-am întrebat dacă poți să mai întârzi cu prima rată? 2 ani de Da, zile? 2 ani de zile. Dacă știam că de la el, îl întrebam pe el. Hai, la sub altă, Sandru, că nu e asta problema. Zi-mi de Mia, de ce nu vine pe lângă tine când vorbim pe Skype? Are 17 ani, știu. Să dă curăi tot timpul. Da. Sigur are un iubit. Te-ai interesat și tu să vezi cine e? Să-l cunoști? Nu, lasă, cobor eu. Zi, lasă, nu le zice nimic. Aoleu, iată ce-am făcut. Ce faci, mă, ce nu ești atent? Păi dacă le pui peste tot... Și mai termină cu serviciul ăsta, că frești la el de jumătate de oră, ajută și tu cu ceva. L-am ajutat până acum. N-am cărat alea din boxă. Auzi? Când o fi... Dacă se poate, ia tu serviciul ăsta, că îmi place tare de tot. Oricum nu cred că o să-l vrea nimeni. Nu vezi în ce hal îl ține de atâția ani? Da, să mănâncă cu prostiile astea și adună și tu cioburile. Mai e până atunci. Așa-ți mai plac vechiturile. Las că le adună Vica, nu vezi ce vrednică e. Și dacă vrei să știi, e rozantan. Tu știi cât valorează serviciul ăsta și lampa din bucătărie. Cât? Ai, ce frumoasă e. E de la Paris, de la Aldila. Vai, bunii, ce frumoasă e! Astea sunt mărgele cusute cu mâna? Da, mărgele și paiete. Cred că a costat o avere. Superbă, cred și eu. Mama, ți-ai luat medicamentele? Sunt dincolo și n-am vrut să deranjez unde doarme Jean. Hai, ajutați-mă. Ia, ține, te rog. Dar de ce n-au vrut să doarmă la noi, bunii? Că noi avem mai mult loc. Păi puteau să doarmă și la noi, dragă. Că avem destul spațiu. Păi ce, noi n-avem spațiu? De frumoasă e. Da. Exclus. Nu pot să vorbesc. Scuze-mă o clipă. Avea voie? Avea, că e rudă. Ce, nu e rudă? Cred că nici nu trebuia declarat. Dar voi n-ar fi avut voie, că ducul e încă activ. Dar la noi... Te ajut, mama? Nu. Ia zi, mai am ceva de făcut? Eu n-am terminat Am stat la treaba. casă. Voi Bun. l-ați spălat? Nu, dragă, te-am așteptat pe tine. N-am vrut să-ți răpim plăcerea asta, da? Hai, adultul din birou. O să se bucure să te vadă. De ce te-ai de el tot timpul? După ce că te ajută? Ea nu are de fapt nicio obligație, că e noră sa, nu-i fisa ca tine. De ce este ea obligată să spele la cur pe tata? Că am zis că tot timpul o pui să facă. Azi e pus să dea cu aspiratorul? Nu i-am pus. Nu? Nu. Ea a vrut să dea cu aspiratorul. Dar cred că vorbește ea cu gura ta. Ea te-a pus să zici chestia asta, nu? Atunci de ce s-a oferit? De ce a insistat să mă ajute să-l spăl pe tata? Pentru că ea a insistat, să știi. Și știu eu ce vrea de fapt. Ce vrea? Zici dacă știi. Ce vrea, dragă? Ce crezi că ar putea să vrea ea de la el? Ce ar putea să vrea ea ce nu pot obține eu de la el că sunt fisul? Explică-mi. Sunteți invidioase pe ea că e mai tânără și tu Da, profiți prost de ești. asta. Hai. Mama, nu vă mai certați măcar astăzi. S-o fi trezit băiatul ăsta? Nu știu, mamă, lasă că mă duc eu să văd. Și așa, sunt singurul care știe franceză în casa asta. Numai de asta am găsit, nu știu dacă sunt bune. Sunt bune. Mă cam plictisesc pe aici. De ce nu te joci tu cu sora ta? Am văzut că le-ai dat tableta, să știi că mi-a plăcut gestul. Și să mă joc cu ele, de vârsta lor.
Să joace ele cu tablete, n-am ce să fac. Filmează, n-ai zis să-ți iau tablete ca să filmezi? Păi tu n-ai zis tu să nu filmezi. Am zis și eu așa, filmează. Când ai spus? Mâine? Nu știu să spun acum. Auzi? Nu știu, dragă, vorbim mâine. Trebuie să treacă și Mircea pe aici, îl întreb și pe el. Auzi? Am niște anemone în față. Nu cred că e Lucian. Nu, că nu-i semnat, nu. Păi s-ar fi semnat dacă ar fi fost el, nu? Nu le cred. Da. Nu știu, cred că face ceva bani, nu? Tablouașul ăsta. Am și o pendulă foarte veche. Da, nu merge, cred, dar nu. Sigur valorează ceva. Am și o cutie de fildeș, cred. Nu, asta e din lemn. Ce cauți pe aici? Ce mai vrei de la mine? Băi, nu așa se rezolvă situația. S-a întâmplat, asta e. Acum trebuie să o ajutăm. Ce s-a întâmplat, mă? S-a întâmplat din cauza ta. Ba nu s-a întâmplat din cauza mea, că a fost pe bun și s-a lăsat. E lăsată pentru că n-ai vrut-o niciodată. Și oricum vrei să te însori cu aia care nu te luăm cu un copil mic. Păi mi simțit-o, n-am vrut eu să plătesc avortul. N-am insistat eu. Nu te-ai lăudat tu la toți colegii că vrei să o crești singură? Acum ajut eu, ai înțeles? Dacă când vreau eu și cum vreau eu. Dacă respectă condițiile mele și programul meu, atunci o ajut. Că de-aia am eu. Să o ajut. Să o scap de gărbăunii din capul tău. Acum unde e la tine? A trecut aseară și era praf. Băi, de ce ai luat-o dacă nu poți să ai grijă de ea? Nu știu unde e. La capul tău știi unde e? Din cauza ta a ajuns așa. Din cauza mea? După ce n-ai vrut să știi de ea și nu ne-ai văzut atâția... Băi, ți-am cerut eu ceva până acum? Tu știi prin ce am trecut după ce au murit ai mei și am rămas fără niciun ajutor? Bă, da, te-am pus eu. Un copil să face așa singur. Un copil să face când oamenii vorbesc împreună, când oamenii se sfătuiesc. Că ai făcut un copil, ți-ai pus palma în cur și ai plecat în America după drogatul ăla. Ți-a fost bine că ai stat acolo, nu? Te-a lăsat la cu ochii în soare și vii și zbieri pe aici că e fata mea și n-am grijă de ea? Nu ți-e rușine? Bă, tu ești Bin Laden, mă? Știi că ești Bin Laden? Nu mai râde atâta. Nu, un terorist face un copil împotriva voinței celuilalt. Eram doi copii, mă. Doi elevi de liceu. Asta e greu. Te-am iubit, boule. Am iubit portist, da, mă. Să-mi fi fost bine cu mine atâta tot. Ai vrut să-mi faci în ciudă, de aia ne-a făcut avort. Și te-ai și făcut cu niță înainte. Iar încep, nu? Ce nu te-ai făcut? Ești... Ce? Zi? Mi-ai distrus viața și mie și ei. Și ești atât de cretin încât nu-ți dai seama că de fapt nu mai contează. Dacă îți pasă cât de puțin de ea, înțelege situația și hai să o ajutăm. Bă, nu mai urla, mă, atâta. Ce s-o, pe cine, ce tot îi dai înainte cu să ajutăm? Pe cine să ajutăm? Pe tine sau pe ea? Ce nu i-am mai dat? Nu trăiți amândouă din banii mei? Dacă nu vine nici distrare, să vezi ce sună la poliție. Îmi piși pe poliția ta. Tu nu înțelegi că mi-e frică să nu facă vreo prostie? Gata! Hai, bunicule, că s-a terminat concertul. Hai că trebuie să mergem să facem băiță. Hai că te facem frumos. Azi ai musafiri. Păi, 95, dar 94, iartă-mă. Nu e de glumă, nu? Hai că te aranjăm, te facem... Da, ți-l dau după baie. Hai, te rog.
Ajută-mă, te rog tu. Ce e? Ia zi, bunicule, nu m-a pus ea să te spăl acolo jos? Așa e? De ce nu vrea să vorbească? Nu știu, dragă, probabil că vrea să-l ajuți tu acolo, să-l speli tu acolo. Terminați. Hai. Stai, tata. Așa, bunicule, vrei să te spăl eu acolo, jos? Lasă că important e să te spele cineva, nu? Haide, cicle. Bun, așa. Bravo. Gata. Ei, lasă că ultima dată eu te spăl. Promit. Vrea tu să-l speli ultima dată? Adică ai vrea să moară? Ce crezi că nu știu de ce te bagi tot timpul în seama să-l speli tu? De ce? De ce vreau? Adică, de ce crede toată lumea că vreau ceva? Pentru că toată lumea știe ce vrei. Ce vreau? Să fii trecută și tu cu numele în testament. Vica, nu vreau să mă înțelegi greșit, dar tu oricum ești în testament în partea lui Tudor. Tudore, unde ești? Aici. Unde e aparatul bunic? Marca, adu aparatul din camera lui tata. De ce? Hai că vreau să-ți arăt ceva. Ce? Hai că vreau să fii de față, ca să nu zici după aia că inventez, da? Mai termină cu insinuările tale, n-are nimeni. Ia, hai să vezi ce-ați făcut. Ce punem, elicopterul sau dronă? Lila! Deci facem rachete, elicopter sau dronă? Dronă? Ce e dronă? Stai să o găsesc. Deci pe cine mai facem? Pe unchiul Ducu. Nu, pe taică-tu. Bine, da, vă ce să filmați voi, da? Și vezi să nu te vadă. Hai să facem și cu salată de băf după ce punem masa. Da, dar stai că nu găsesc drona. N-are importanță. Fii atent aici. Da. Da. Păi, stai numai o secundă. Zi, important, dar repede. Voiam să zic că m-a chemat pe cineva și voiam să stabilim de dinainte ca să nu... Nu, fii atent. Scrie cum îți dictez eu, având în vedere situația excepțională a acestei situații cu totul deosebite. Parlamentul României decide Zi, cu ce te ajut? Sandule, mamă, unde ai pus tortul? Că nu-l văd în frigider. Simțeam că am uitat ceva. În 5 minute la Ce duc. facem, măi, mamă? Aruncăm banii pe În 5 fereastră, că minute l-am la duc. plătit deja. În 5 minute, Mănicu, ce gata. contează banii într-o zi ca asta? În loc să te bucuri că avem și că ne putem permite. Pateul nostru nu era bun. V-ați obișnuit acolo cu de-astea scumpe. Ce cu asta? Pentru pateu. Eu plec. Unde pleci? Te trimis să cumperi ceva? Eu nu mai stau o secundă în casa asta. Te rog frumos. Eu am venit aici numai de dragul tău. Eu n-am nimic cu Marina, dar nici chiar așa. Te rog eu frumos. Eu te înțeleg. Nu facem una ca asta. Eu am vorbit și adineauri cu ea.
Dacă pleci tu, trebuie să plec și eu. Și nu pot să... Eu trebuie să luăm o decizie importantă astăzi. Nu știu, nu mă interesează, da? Spui că mi s-a întâmplat ceva, că mi s-a făcut rău, că am primit un telefon, ceva. Nu mă interesează. Vica, te rog. Pe Marc ți-l las. Vica. Eu iau fetele. Unde pun astea, mamă? Ăsta e foie gras, nu se mănâncă cu castraveciori. Era bună o dulceață de ceapă. Dulceață? La pâte? Ça va, chérie, enfant-te-la. Oui, oui, ça va. E un tot special, bunico, mic. Ai dulceață? Da, sigur că mă aduc imediat. Am uitat să-i fac cafea. Dar Il y a mon oncle Tudor qui veut te parler en français. am uitat să-i fac cafea. Dar Il y a mon oncle Tudor qui veut te parler en français. J'ai oublié mes clopes. Où est-ce que je peux les mettre? Aici erați? Hai, îmbrăcați-vă că trebuie să plecăm. A cui e tableta asta? E a ta, Ingrid? Nu, de la Maric. Păi ți-a dat Marc tableta lui. Hai că pe asta chiar că nu cred. Ne-a dat-o până când se întoarce. Da. Ne-a învățat un program nou. Dar unde a plecat iar? Nu știu, dar mi-ai promis că o să-l văd pe francez. Cine e el? Cine e el? E soțul Alinei, care, mă rog, este... Mama ei este mătușa ta, sunteți un fel de verișoare. Bună ziua. Hai că tu e un fel de nepot, de văr, nu știu, de al doilea. Hai că m-ați zăpăcit de tot. Îmbrăcați-vă în 2 secunde, da? Hai. Doamna Vica, sărut mâinile, doamnă, sărut mâna. Ce bine îmi pare că vă văd. Vreau să vă arăt ceva. Ceva ce numai dumneavoastră puteți aprecia. Este o minune. O minune pentru bun, pentru dragul nostru, Radu. Eu nu vreau să plecăm. Stai să vină să plâng și mă duc la tata. El face de fiecare dată ce vreau. Tu poți să plângi așa la comandă? Da, ce tu nu poți? Pentru mine, omul ăsta a fost ca un tată. M-a îndrumat, m-a promovat, m-a ajutat să ajung și eu om. Uneori se mai întâmpla și altfel. Eram dita mai colonelul și mi-a tras una după ceafă. Nu, eu plâng pe bune, pe bune. Cum? Păi mă gândesc la Titanic, cum îngheață DiCaprio și alt scap în apă. Jack! Vai, cum să uit eu să-i fac o cafea? Ce o să zică omul ăsta despre noi? Na, ce să zic? Dar de ce vă pupați, dragă, tot timpul? Cum adică? Păi, nu ne-am pupat când ați venit de la aeroport și aseară când v-ați dus la culcare? Acum dimineață iar? Ce are, dragă, nu ține minte? Bunico, așa e obiceiul în Franța. Ne pupăm și dimineața. Și seara. Eu la început am crezut că așa mi-arată ei, că m-au acceptat în familia lor, știi? Da. Dar după săptămână m-au băgat în ședință, că de ce nu mă pup cu ei? Aha. Să-i vezi pe la câte o reuniune de familie, trece o jumătate de oră până se pupă toți cu toți. Problema care se pune încă de la început și poate că este chiar primordială în cazul acestui contact este dacă noi, ca indivizi, ca specie, ca civilizație, suntem în stare să recunoaștem o altă civilizație. Pentru că ne așteptăm ca și ei să fie tot Poftiți, domnul Mutesaru. să fie ca ceva care înseamnă din regnul animal, să fie ceva de genul androizilor, cyborgilor, a unor creații mai mult sau mai puțin SF cu care ne-am familiarizat până în prezent. Dar dacă nu sunt așa, să ne gândim că Stephen Hawking povestește și argumentează posibilitatea existenței unei civilizații chiar și în stele, în nucleul stelelor. Foarte interesant. Pe Pământ, Nu putem să fie așa. există virusuri, infecții, bacterii care trăiesc chiar în reactoare nucleare. Ouais, c'est 3 fois que je t'appelle. Pourquoi tu réponds pas? Alors, hier j'étais en avion, je pouvais pas. Non. Putain, mais tu connais la situation. Putain. Scuzați. Attends. Pardon, excusez-moi. Non, je suis dans la rue là. Ouais. Non, mais si. Putain, mais tu peux pas me faire ça.
Alina, mai e mult? Nu. Au început să vină invitații. Trebuie să vă prezint. Păi ce, nu-i cunosc pe toți? Au mai apărut alții noi? Eu ziceam că au mai murit dintre ei. Da, dar pe Jean nu l-au cunoscut. Hai, te rog. Dar unde e? Aici să fumeze, stai să termin astea. Te rog. Toți au venit să-l vadă. Și pe tine că ai venit de la Paris. Ce-ți mai place să te lauzi cu mine? Mă prezinți ca pe Sfintele Moaște. Dacă au venit. Uite, vezi? Poți sta unde? Pune și tu în frigider. Jumătate din ei au uitat deja că te-au văzut și acum 4 ani. L-am văzut pe Jean la scară. S-a întors cu spatele când l-am intrat. Ei, s-a întors. Nu te-a văzut. M-a văzut? Că vorbim. Dar ce aveți, dragă, de Nimic, mamă. Te rog, nu deschide discuția acum. Dar chiar te rog, uite, ți-am făcut salată, vezi? Mersi. Ah, sans doute. Ah, good morning. Cum se spune vacunat în franceză? Beau-frère. Happy to see you, beau-frère. Au revoir. Me too, beau-frère. Unde e bunica? S-a dus să-l pregătească pe bunicul. Da? Foarte bine. Da. Ça va? Ai scăpat din seara. Hai! Bună ziua! Ce bine îmi pare că ne-am adunat. Haideți, Bună copii! ziua! Pe domnul Donose l-ai cunoscut. E, cum să Știi? nu? Domnul Donose a ajutat-o Bună pe ziua. mama atunci când m-a botezat. Monsieur Donose, c'est l'ami de ma famille, qui traduce, am zis, să știe și el cum a fost botezată și că suntem buni creștini. Dar nu spune că tata n-a vrut. C'est le chauffeur qui a accompagné ta grand-mère à l'église. Enchanté, monsieur de Nozay, vous êtes un héros. Noi ne-am văzut jos la intrare, cu domnul Vulpe, Monsieur Vulpe. On s'est vu tout à l'heure à l'entrée. À l'entrée, jos. Să rămână doamna Valeria! Băi, chestiunile de siguranță națională se discută mai întâi în partid, nu în senat. Ce dracu nu înțelegi? Tot eu te-am dus și pe tine la biserică. Da? Pe dânsa tot eu boteze. Moa! Dar păcat că n-am putut merge tot la Sfântul Iosif. Era frumos acolo. Cum la Sfântul Iosif? Mama, tu m-ai botezat la Sfântul Iosif? Pe aia nu-i catolică? Nu știu, parcă, dar ce e catolică? Ce contează, dragă? În condițiile alea cel mai important era să te creștinăm. Bine, dar măcar puteai să-mi spui. Haide, mamă, cum nu ți-am spus? Nu ți-am spus. Nu mi-ai spus. Stai, mama, stai așa. Adică eu am fost botezată catolică? Eu am crezut că sunt ortodoxă. Zici și tu, Donose, cum a fost în ziua aia? Că eram amândoi morți de frică. Păi eu m-am rugat toată viața la altă biserică? Adică eu m-am rugat greșit? Nu contează biserica în care intri, doamne. Contează să-ți deschizi sufletul către Dumnezeu. Iertați-mă că am intrat așa neprezentat. Wow! Vătăsarul! Я говорю по-русски. I speak English, no Russian. Sorry. Te rog să-i traduci domnului la chestia cu biserica. Da, imediat. Eu n-am avut nicio vină. Acolo era cel mai aproape de sediu, domnișoara Alina. Doamnă, domnul Donose, că e măritată la Paris cu domnul Jean, care e mare director la firma lui în Franța. Director, dacă știi foarte bine. Bine. Pe domnul Vulpe nu l-ai cunoscut. Vulpe. Romulus Vulpe. Îmi pare bine. Domnul Vulpe este acum șeful serviciului unde a lucrat tata. Tata l-a descoperit, nu-i așa, domnul Vulpe? Sigur, doamna Marina, sărut mână. Sunteți mai frumoasă decât mi s-a povestit, domnișoara Alina. Pardon, doamnă, am tras cu urechea. Defect profesional. Monsieur Vulpe, c'est un homme très important, chef de service secret. Je ne suis pas... Vous parlez français, n'est-ce pas? Un peu. C'est vrai? Oui. Heureux de vous connaître, monsieur. Moi aussi, j'ai travaillé dans le domaine de la sécurité. Très intéressant. Vous avez été actif dans les services de la DST? Pas vraiment. Moi, j'ai fait la Légion étrangère. Maintenant, plutôt dans les services de protection des personnalités, des gens du showbiz. Bodyguard, quoi. Mais à un très très haut niveau. C'est pareil chez nous. Les anciens employés de service sunt devenus de patron de bodyguard. Dacă nu era domnul general să mă ajute, așa ajungeam și eu. Mais vous comprenez le roman? Așa. Bravo. Colonel, nu general. Dar nu l-am făcut general la rezervă, doamnă. Știți cât m-am zbătut pentru asta? Da, știu, domnul Vulpe, că dumneavoastră ați insistat să... Dar merita că și el, nu, atunci când l-ați acuzat. Sigur, doamnă, de asta suntem aici, ca să aducem omagiu.
Deocamdată să-l sărbătorim, că n-am murit încă, să-i aducem omagii. Știți cât mă bucur că este încă în viață? I-am adus și un cadouaș din partea serviciului. Sper să nu fie același lucru ca în anii trecuți. Doamnă, un omagiu în timpul vieții e mai bun decât un dublu. Domnișoara Alina, sper că mai rămâneți la bunici. Ar fi interesant un schimb de experiență cu domnul Jean, sau măcar mai exersez franceză. Dar de ce, domnul Vulpe, vreți să instalați tehnica la noi acasă? Îmi place. Îmi place că aveți simțul umorului. Foarte nasty. Nu, domnul Vulpe, din păcate mâine ne întoarcem la Paris. Nu mai putem să rămânem. C'est dommage. Oh, A venit familia Popei. Poi notre fois. Scuzați. Haideți să vă prezint. Nu mai pe familia Bobei, că mai țin minte. Bună ziua! Domnul a fost coleg cu tata. Mama, uite cine a venit. Hai. Soția mea. Bună, scumpă! Pe mine mă scuzați. Domnul Radu m-a ajutat foarte tare. Da. M-a pus șef. E un om deosebit. Dar voi sunteți rude cu... Vă rog să ne scuzați că am întârziat. Nu face nimic, absolut nimic. Nu, ea e fata mea. Și nepoata lui Radu. Și domnul este ginerele meu. Dar chiar nu mai țineți minte pe Alina? Ba da, A plecat de mulți ani, de 10 ani în Franța. Chiar nu vă aduceți aminte? Ne aducem aminte, cum să nu, dar ce s-a schimbat, cum schimbă Occidentul oamenii. Ce frumoasă s-a făcut. Lăsați că am mai îmbătrânit și eu, era mai frumoasă cu 4 ani. E sora lui Sandu, cel care ne-a ajutat să luăm împrumutul de la bancă pentru casa lui Virgil. Băiatul lui Radu, da, nu a lui Radu, a lui Ducu. E fiul lui Ducu și al doamnei Marina. Și domnul este ginerele de la Paris, francez, care nu știe românește. Păi nu era director de bancă? Nu. El este Jean, ginerele meu, și el e tot director, dar în Franța. Sandu, băiatul meu, este director de bancă aici, în România. Sandu, unde ești? Apropo, ați văzut-o vreodată pe fata lui, nepoata mea? Vai, olimpică la fizică. Sandu, fii drăguț și arată-ne și nouă. Profesoară de fizică? Nu, e la liceu. Sandu, hai te rog frumos, arată-ne poza să vedeți ce frumoasă și deșteaptă e. Dar nu știu de ce insiști cu chestia asta. Ia uite. Ia uitați ce frumoasă și deșteaptă e. De când cu telefoanele astea moderne, nu mai trebuie să cauți prin albume. Ai pozele la tine. Ia, cum se dă mai departe? Tu de ce? Ce fată frumoasă aveți, doamnă Valeria. Nu este Valeria, ea este Marina. Să-ți explic. E fiica lui Radu, fostul tău șef, care ne-a invitat la ziua lui. Da? Azi ziua lui. Da, gata. Haideți să luați loc. Da, mulțumim. Puteți să vă așezați la masă. Să ți-l prezint pe domnul Mătățaru. Iertați-ne. A fost șef de cabinet. Dânsul a ajutat pe domnul Donose când cu botezul atunci. Dacă ar fi știut că mergem la biserică și nu la dispensar, cred că ar fi făcut infarct. Aici. Așa e, doamne. Lasă-mă, mă, că e limba latină, înțelegeți. E alte vremuri, da. Iertați-mă, doamna Alina, dar mi se pare absolut necesar să-l convingem pe ea. Să desfacă cineva vinul și haideți să ne așezăm la masă. Așezați-vă. Cine le aduce pe Radu? Dar unde sunt Alina, Jean, Ducu? Da, vă rog, așezați-vă. Tudore, unde e Vica și fetele? Păi întrebă pe Marina unde e Vica. Dar cum să duce mama așa fără să zic o vorbă? Ma, te rog, filmează-ne și pe noi să avem o amintire acum la aniversare cu toată familia. C'est pas bien de parler avec vous, le père. Lui, c'est un pervers comme j'ai jamais vu. Écoute, pour une fois, je trouve quelqu'un qui parle français et en plus, il peut peut-être nous aider. J'ai une chance de bouger de là-bas où tout le monde est sur mon dos. On pourrait ouvrir une boîte ici avec les relations de Vulpe. Ah oui, il y a des tas de collègues qui viennent en Roumanie, il y a des stars, il y a du travail ici. Et tu sais quoi? Il m'a déjà proposé de faire un training avec les services spéciaux roumains, avec l'expérience que j'ai accumulée pendant la Légion. Moi, j'ai fait tout ce que j'ai fait pour partir d'ici. Et toi, tu veux venir t'installer ici? Moi, je ne veux pas vivre en Roumanie, c'est clair? C'est hors de question. Ça peut changer notre vie, on pourrait tout reprendre à zéro. Et puis j'en ai marre qu'on me demande tout le temps si t'es roumaine. Tu te souviens des pickpockets dans le métro? Qui t'ont agressé parce que tu leur as demandé d'arrêter de voler en roumain. T'as honte avec moi que je sois roumaine, c'est ça? Et toi, t'as honte avec ton grand-père qui a été grand chef communiste sous Ceausescu. Eh oui, je comprends des choses, tu vois, même si je parle pas le roumain.
C'est Volpe qui t'a tout raconté. Putain, quelle ordure. Să nu ne faci nouă poză? Te rog să nu te mai dea. Ai făcut-o să plângă. Chiar nu te poți abține. Mă pui așa în situația Nu, eu am asta. făcut-o să plângă, s-a prefăcut ca să te impresioneze. Vorbim mai târziu. Ce faci, mă? La mulți ani! La mulți ani! Să spună cineva o rugăciune să putem începe. Hai să nu începem cu chestiile astea, domnul Mătăsar. Am mai discutat. Bunicul e ateu, ca și mine, slavă Domnului, și noi ne-am adunat aici ca să-l sărbătorim. Nu-i așa, bunicule? Măducule, ia te rog, nu începe iar. Că nu-i treaba ta dacă tata o să vrea sau nu. Eu cu Marina credem că nu e bine nici măcar să mai deschidem subiectul. Marina, parcă noi am vorbit altceva. Ca frații. Ai zis că dacă vine și Alina o să stăm de vorbă și o să vedem. Unde e Alina? Alina! Noi am căzut întotdeauna de acord. Acum ți-ai schimbat părerea? Nu, dar vreau să știu și eu. Marc, nu mai filma, te rog. Pe mă rugă Buni să filmez. Lasă-l, mă, că eu l-am rugat. Păi filmează, dar nu asta. Filmează și tu când vine tortul. Gata, acum sunt discuții serioase. Lasă copilul în pace. Tu ce te bagi, copilul tău? Pentru ce ți? Te rog, nu te mai răsti la Marina. Nu mai e sora ta pe care o manipulai cum vrei tu. Acum e soția mea. Noi am hotărât. Voi? Sau ai hotărât tu și pentru el? Noi pentru asta am venit. Mă rog, Da, și trebuia, pentru... dar nu acum aici, de față cu toată lumea. Dar de ce nu? Pentru că toată lumea știe de ce ne-am adunat. Adică dacă tot ne-am adunat, poate vorbim și de treaba asta. Nu așa ne-am înțeles, Tudore, da? Și nu de față cu el. Stai un complot? Adică toți ați venit să rediscutăm problema pe care credeam că am închis-o de mult? Și cum să facem? Să se punem la vot de față cu bunicul? Sau să-l ducem cu scaunul înapoi în cameră? Sau nu, mai bine închidem aparatul auditiv ca să nu mai audă nimic, nu? Și să luăm și laringofonul, ca să nici nu mai pot să zică nimic. Închidem aparatele, dezbatem și spunem ce am hotărât. Asta vreți? Așa credeți că e normal? Stai mă, docule, că nu e chiar așa. Aici e vorba de familie, de democrație. Noi, rudele de sânge, așa credem. Poate tu. Și oricum, cred că ar trebui să lăsăm și pe el să-și spună părerea. Sau să votăm. Eu și-am spus de mai multe ori părerea și eu am discutat cu el și n-are de gând să-și o schimbe. Nu-i așa, bunicule? Zi repede, până nu-ți înghidește aparatul ca să nici nu mai e drept la replică. Et ton frère qui arrive même pas à me regarder dans les yeux, pourquoi il est parti? Il croit que je vais lui réclamer les 50 000 euros? Putain, j'en ai besoin de cet argent. Et je le fais pas parce que tu me l'as demandé, parce que tu veux pas que ta famille sache qu'on a des problèmes. C'est maintenant que j'ai besoin de faire un changement, tu comprends? T'as pas vu l'état de stress pour moi là-bas? C'est pour ça que j'ai eu ce geste à la con. Tu veux pas qu'on arrête tout ça? C'est pas une excuse pour ce que t'as fait. C'est impardonnable de me taper. Je regrette ce que j'ai fait. Combien de fois il faudra que je te demande pardon? Non. Quoi, même si j'ouvre la fenêtre? Non, c'est non. Nu vrea. Nu vedeți că nici măcar nu se simțisește să răspundă la gogomaniile voastre? Adică biserica și religia sunt gogomanii. Numai oamenii cu orizontul îngust nu se regăsesc în religie. Dar ce să mai zic, așa am fost și eu. Până n-am avut revelația, n-am știut ce înseamnă să-L ai pe Dumnezeu aproape. Zici tu ceva, Donos, zi. Eu nu știu ce să zic. Fiecare este liber să hotărască cum vrea el. Dacă domnul Radu nu vrea, eu cred că trebuie să-l lăsăm să decidă el singur. Toată viața ai fost la fel, când cu unul, când cu altul. Data trecută când am fost aici, ai fost de acord să-l convingem. Acum te-ai resucit. Adineori când a fost duc aici... Stați un pic. Să nu spuneți că ați reluat povestea veche cu spovedania. Ce s-a întâmplat în ăștia 4 ani cât am listit eu? S-a întâmplat, dragă, nimic, stai liniștită.
Pur și simplu ne-am gândit, de fapt nu, ei s-au gândit, Care ei? Fă-mă să înțeleg, sunteți în două tabere sau cum? dacă nu mai întrerupe, ai înțelege. Deci mama și bunica s-au gândit la sugestia domnului Mătăsaru că ar fi mult mai bine pentru bunicul să se spovedească. Asta e. Și tata e împotrivă. Tata zice că dacă bunicul e ateu, spovedania n-are efect. Deci tata e singur împotrivă. Da, tata e împotrivă. Nu sunt numai eu împotrivă. Împotrivă e cel vizat, adică bunicul cu care am discutat și pe care l-am întrebat de 1000 de ori. Vrei, bunicule, să te spovedești sau nu? Și a zis nu. Nu-i așa, bunicule? J'ai rapporté une bouteille de France. Mai întrebați-l odată să vedem ce vă răspunde. Și de fapt, nu suntem chiar singuri. Mai e și domnul Vulpe, cu care am discutat și care mi-a zis că dacă omul nu e religios și nu merge la biserică, nu are rost, pentru că nu are efect spovedania. Și nici domnul Bobeică nu cred că e de acord, că și dânsul i-a te-o convins. Nu-i așa, domnul Bobeică? Ați fost vreodată la biserică? Așa că suntem mai mulți. Eu, domnul Vulpe, domnul Bobeică, și nici tu, Sandule, nu cred că te duci duminică la biserică, în afară de Pașii de Crăciun, când te căra bețiva aia de nevastă ta. Asta înainte să te desparți de ea. Et vous, monsieur Jean? Vous y croyez? Je t'expliquerai, oui. Écoute, je peux pas t'expliquer, c'est très compliqué, c'est une longue histoire de famille. Qu'est-ce que tu veux faire avec ça? C'est un cadeau pour vous, le paix. Je suis pas d'accord, tu fais pas ça. Ne fais pas ci, ne fais pas ça, ne fume pas, ne réclame pas d'argent à mon frère, ne parle pas avec les invités, puis quoi encore? J'en ai marre! Vă rog să mă scuzați, o să plec. Datoria, dacă eram și eu la pensie până dimineață rămâneam, voiam să mai stăm de vorbă, dar altă dată, doamnelor, domnilor. Sandule, zi, ești credincios? Că de Paști erați mai mult la ceaiuri, nu la înviere. Asta contează, tata, dacă sunt eu credincios. Contează dacă omul crede sau nu în spovedanie, pe el trebuie să-l întrebăm. Nu putem să-l ducem la biserică cu forța, cum ați făcut cu mama pe care ați botezat-o pe ascuns la catolici, să nu afle bunicul să-i facă probleme la serviciu. Nu mai face semn să tacă. Știai, bunicule, nu? Știai că ai copil botezat religios? I-a zis domnul Donuse, că eram prieteni. Da. Da? Mai zi-l odată, cum ai făcut pe tine de frică. Să nu afle șeful că l-ai dus cu mașina. Erau alte vremuri, ce știți? Alte vremuri? Domnul Mătăsaru, știai, nu? Fiecare părinte are dreptul să decide pentru copilul lui atunci când copilul lui nu poate. Sau nu știe ce să decide singur. Și știi foarte bine asta. Iar dumneata, poate dacă ai fi încercat să te duci să vorbești cu el, poate ar fi înțeles. Ai încercat măcar? Cum să-i fi spus? Ai fi înțeles? Nu ți-aduce aminte când mi-ai povestit ce-a pățit colegul ăla al tău care s-a dus la el la țară de Paște la biserică și tot s-a aflat? Și l-au dat afară ca să dea exemplu. Mama, ai mai chemat pe cineva? Nu e pentru mine. Îi sună cineva la ușă. Mamă, adu-mi pastilele, te rog. Am apucat să zic. Vezi că am chemat un preot. Îl bag în birou până să liniștesc Bă, tu ai nebunit la cap? Ce să caute un preot aici? De ce l-ai chemat? Dă flori de coc. Tu de ce crezi că l-am chemat? Am zis că-l convingem. Zi să plece. Cum să-i zici să plece acum? Dă niște bani și zi să plece. Mă pare foarte rău, n-am niciun bani, nu vrei să dau. Îți dau eu. Tudor? Unde-i Tudor? Nici măcar un pic de salată băf după medicamente. Tudor? Nu știu, pe aici. Ce faci? Ce? Că te caută cineva. Cine să mă caute la ora asta? Pe mine? Pe tine. Dar nu știi cine trebuia să te caute? Păi n-are cum, că i-am dat SMS să nu vină până nu sun eu. Pe bune? Hai că e în birou. Ce oameni, domnule. Care-i treaba cu asta?
E un părinte pe care am vrut să-l aduc dacă reușeam să-mi conving pe tata să accepte spovedania asta, dracului, odată, Doamne, iartă-mă. Trebuia să mă anunțe înainte. Chem Popo și nu spui? Sau măcar mie să știm să vorbim. Nu trebuia să-l bagi tu în casă, în primul rând. Dacă mă chemai la ușă, dar așa, dacă în birou, ce să mai facem? Ține aici. Uite, mai întâi să plece să nu afle mama sau nebunul ăla de tata că ai băgat preot în casă. Nu mai trebuie. Cum adică? Nu e cine mă așteptam eu. Nu e Popa? Ba da, dar nu e al meu. Cum nu e al tău? N-ai zis că l-ai chemat tu? Ba da, dar nu e ăla. E al Popo. Păi și cine l-a chemat dacă nu l-ai chemat tu? Tudor. Și stai așa că trebuie să vină și al meu. Mă duc să-i duc cu cafea. Nu-i mai da cafea. Dă-i banii, Uite. îi dai bani și îi spui să plece. Cum adică nu să-i spun să plece? Așa, Doamne, Sam, mi-e rușine. A venit mai devreme că s-a trecut la ora de vară. Nu mă interesează. Zi să plece acum. Cum să plece acum? Nu pleacă. Ba pleacă. De ce? Că zici tu? Că am adus și eu unul de aia. Unul ce? Un popă? Alt popă? Al tău e al Popo. Nu pot să cred. Mai aduc 100 de euro? Mai nepoate, lucrurile astea nu se fac așa. Tu vorbești. Trebuia să ne consultăm Tu cu vorbești. toți. Mama știe. Nu știe, era surpriză. Dar tu de ce l-ai chemat? Ai pierdere de memorie? N-am vorbit și ai zis că nu chem Popo nici mort? Am zis și eu așa. M-am gândit că poate dacă suntem cu toți aici o să-l convingem. Și dacă avem și preot, n-are cum să mai dea înapoi. Dacă lasă gândească, se răzgândește. Cum a fost cu remeneu? Ok, bun. Și acum ce facem? Că trebuie să vină și al meu. Nu știu, dă un telefon să nu mai vină. Nu, eu am altă chestie cu Popo al meu. Măi, nu poate, facem spovedanie cu doi popi? Da, facem. Nu există așa ceva. Tu nu ești sănătos. Dacă discuția asta nu începea așa prost, precis să-l convingeam. Ai venit și tu, era și Vica, Donose, Mătăsaru. În afară de tăi că tu nu e nimeni împotrivă. Zi pe cuvântul tău. Pe cuvântul meu. Pe cuvântul tău că tu nu erai împotrivă? M-am răzgândit pentru voi. Primul drept al omului este să se gândească și al doilea să se răzgândească. Ia stați puțin. Voi ați nebunit, dar bunicul nu contează că doar el e primul împotrivă. Nu știu, mă duc să-i duc o cafea. Ce popă e ăsta îmbrăcat așa? Are anteriu un geant. Ce fel de preot ai chemat? Catolic sau ortodox? Catolic, parcă. Păi cum? Nu știu, fratele meu a venit omul cu cerere de credit și l-am chemat aici. Deci tu nici măcar nu știi ce fel de preot ai chemat? Bunicul e ateu, ce contează? Poate să-l spovedească și Mătăsarul numai Ce să faceți, vrea. mama, aici? Ce s-a întâmplat? Cine a venit? Nu ți-a spus frate pe cine a chemat? Un Popo. Doamne, Trebuie să vezi și să când o să afle tata. Să vezi ce o să iasă când o să afle că și tu ai chemat unul. cum și tu ai chemat unul? Doi popi? Tudore, ce-i cu preotul ăsta? Vrei să am scandal cu trucul? O să mă bănuiască pe mine că am complotat la chestia asta. Îl știți cum este. De ce nu mi-ai spus? Mă, iartă-i de mine, mă. Așa faci de când ești tu, numai eu sunt de vină. De Sandu al tău, de ce nu te iei? Că și l-a chemat unul. Stai așa. Ce fel de preot e? Ortodox sau catolic? E ortodox. El măcar știe, dar asta nici nu știe ce preot a chemat. Și-a luat șpagă o spovedanie. Să ziceți mersi că mă gândesc la chestia asta atât de mult. Bine, și acum ce facem? Să nu afle mama. Citează inima. Hai, dacă Ia banii că ți-a venit preotul. Familia Marigan? Sunt Conta. O caut pe doamna Larisa sau pe domnul Ducu? Pentru? Pentru un consult, mi s-a spus. Dar poate că am greșit adresa. Nu, n-ați greșit. Haideți, intrați. Mergeți. Pe aici. Nu sunteți preot. Nu. Părintele... Scuze, v-am uitat numele. Domnul... Conta, doctor în psihologie. Nu mai aduceți aminte ce încărcătură negativă era în noi ăștia care lucram la interne. Adunam totul noi, și bune și rele. Am citit în Oșu, numai că cele rele rămân. Mai ales la Radu, care era și cel mai vechi în branșă. Imaginați-vă că toate dosarele importante ale țării erau pe biroul lui. De la regele Mihai până acum la Iliescu. Ce acum, domnule Mătăsaru, că au trecut peste 20 de ani?
Și ce specializare spuneați că aveți? Psihologie. Doctor în psihologie. Și dumneavoastră cu ce ocazie, părinte, așa în civil? Domnule doctor, noi suntem slujitorii Domnului și când purtăm haina bisericească și când nu. Am fost chemat pentru un bolnav imobilizat, pentru o spovedanie. Păi spovedania nu se face doar în anumite momente? Se vede că nu prea ați fost dus la biserică. Omul poate să-i ceară Domnului Iisus să ierte păcatele oricând și oriunde, să știți. Dumneavoastră, cu ce ocazie? Și eu tot pentru cineva imobilizat. Tare mi-e teamă că avem același pacient. Acum să vedem ordinea în care o să-l consultăm. Bănuiesc că e ordinea în care am sosit. Așa că, Sfinția ta, ești primul pe listă. Eu i-am fost șofer personal aproape 45 de ani, din 56. Și pe doctor Petru Groza l-a avut la mână. Și pe Gheorghe Udej l-a avut la mână. Până și pe Ceaușescu l-a avut la mână. Dar pe cine n-a avut el la mână? Chiar mai taci, domne, din gură. I-a avut la mână. Păi i-a avut la mână. Taci din gură. A avut dosarele lor în lucru. Asta avea. Partidul ne cerea să fim vigilenți, să analizăm și să depistăm dușmanul de clasă din timp, că el ne plătea. Toți au fost dușmani de clasă pe rând. Pe vremea lui Groza îl căuta la dosar Pedeș, Pedeș îl căuta la dosar Ceaușescu. Pe regele Mihai îl supraveghea Groza și așa mai departe. Să rămână, doamnă. Păi ce? Ceaușescu n-a avut dosarul lui Iliescu? Pe asta făceam noi. Dosarele treceau pe la noi și noi luam decizii. Eram ca niște mici Dumnezei, cum spunea Rada, numai că încărcătura asta negativă mă sufocă. Nu asta te sufocă. Dosarele te sufocă, domnule Mătăsar. Doamna Popic, eu în locul dumneavoastră n-aș fi așa de bucuros dacă dosarele astea ar ieși la iveală. Că dacă mi-aduc bine aminte, soțul era șef de serviciu, nu eu. Eu doar primeam ordine și le executam. Așa că mie n-ar de ce să-mi fie frică. Poate soțului. Nu. Nu că soțului i-a șters boala totul din memorie. Să nu fiți așa de sigur, domnule Mătăsaru. Că la Alzheimer memoria nouă dispare, memoria veche rămâne încă vie. Să-l întreb ce s-a întâmplat în 60? Ce s-a întâmplat în 60? Ce s-a întâmplat în 60? Vezi că știe tot? Bandiți, așa. Bandiți. Da. Și să nu fiți așa de sigur că nu s-a blindat el cumva. Într-o zi parcă am zărit dosarul dumitale pe biroul lui și l-am răsfoit și eu așa Să puțin. mergem la ziua lui Radu. Mergem, da. Bine. Și acum îmi dau seama de ce ai avut așa mare nevoie de bunul Dumnezeu. Doamna Popic, nu pentru mine. Pentru copilașii noștri. Ducule! Pentru că dumneata îl întrebi ce păcate are. Nu-i chiar așa, domnule doctor. Ba da, păi, deci cum spuneam, îl lași să decidă singur păcatele. La noi, la psihologi, e exact invers. Adică noi nu-i punem patrafirul în cap, să-i dăm apă sfințită și anafora, nu. Noi îl așezăm pe pat și îi punem întrebări. Răscolim în trecutul lui. Noi ajutăm să descopere sursa păcatului. Înțelegi? Și singur să o înțeleagă și să o elimine din trup. E un fel de exorcizare. Adică, nu. Noi nu scoatem diavolul afară din om. Nu. Noi îi ajutăm să scoată motivația păcatului din cap. Pentru că în cap se lășluiește totul, părinte. Domnule doctor, felicitări pentru această frumoasă pledoarie. E drept că noi îl lăsăm pe om să-și caute singur păcatul
păcatul săvârșit. El trebuie să-și dea seama de greșeala lui și, mai ales, să se hotărească singur să recunoască când, cum, unde și de ce a greșit. Pentru că diavolul, domnule doctor, ascunde multe din păcatele omului. Îl face să creadă că lăcomia nu e un păcat, că trufia nu e un păcat și nici că minciuna, dacă e o scuză bună, nu e un păcat. Diavolul din om e în stare până și prea curvia să o scoată din ideea de păcat. Omul, dacă e credincios și trece măcar o duminică pe lună pe la altar, prinde curaj să-și recunoască vina și pleacă spovedit, curat, iertat, cu sufletul împăcat și eliberat de greaua povară a păcatului săvârșit. De la dumneavoastră, de la cabinet însă, pleacă relaxat după ora petrecută întins pe canapea, eliberat de greaua povară a neștiinței motivului păcatului, convins fiind de faptul că păcatul lui are o justificare medicală. Ne mai vorbim de bani, domnule doctor, de bani. Cu alte cuvinte, el nu este un păcătos, ci este un biet bolnav care necesită tratament. O să îndrăznesc să vă dau un citat din cartea lui Iov, dacă îmi permiteți. De-ar fi viața omului numai de o zi și tot nu ar fi fără de păcat. Asta e diferența, domnule doctor. Noi dăm canoane, dumneavoastră dați rețete. Poate discutați acolo în setat despre introducerea religiei în școli. Mi se pare foarte important. Scuzați-mă o secundă. Văd că te caută un doctor. L-am băgat în birou cu popa pe care l-a dus cu nată tu. Îl știi pe Tudor. Zerunii a fost adus de Petru Groza de acolo, de la Țarel, că Petru Groza era mare moșier înainte de a deveni comunist. Adică era și comunist și moșier. Chestia e că dacă Tudor a adus un popă fără să afle nimeni, tu, marele șef de la Parlament peste serie, se presupune că știi de treaba asta. Te-ai gândit să avem și un doctor. În caz că face cineva infart dacă vede un pop în casă. Treaba e că voi la serie stați cam prost cu supravegherea. Că ce nu au aflat în minte e că și un demența mea de finanțist ateu am adus și un popă. Părinte sau preot, cum vrei tu să-i zici. Doar că al meu n-a venit încă. Asta pe care l-ai chemat tu cu mătușa a venit. Doctorul, nu preotul. Asta e o glumă? Nu? Stai să văd cum te descurci acum. Ce preot, ce doctor? Lari, ce înseamnă asta? Da, pe ce a venit? Ducu, dragă, ți-am spus eu de domnul doctor. Nu-ți mai aduce aminte? Care e doctor? Când? Psihologul, dragă, Mircea, ți-am spus eu de el, la care mă gândeam să-l vadă pe bunicul. Da, parcă mi-aduc aminte de discuții. Și ce caută aici? Păi nu ți-am spus că vreau să-l chem azi aici să-l vadă pe bunicul? Că dacă suntem toți aici, poate îl convingem să se lase consultat? Că în caz că zice da, să fie omul aici. Ca să nu mai pățim ca atunci cu tomograful, când m-ai pus să vorbesc după ce seara a zis da și a doua zi a spus că el n-a zis niciodată așa ceva și că am înțeles doi greșit și până la urmă n-a mai mers. Știu de discuții, dar nu mi-aduc aminte să fi hotărât ca astăzi să fi dat acord. Ba da, așa am hotărât. Eu ți-am spus că cel mai bine ar fi la aniversare, când împlinește 94 de ani și tu ai spus da. Dacă mai trăiește, da. Deci dacă trăiește, asta nu înseamnă da. I-am zis, da, în principiu, nu dezgropăm acum toate discuțiile noastre. Și am zis, dacă mai apucă, nu dacă mai trăiește. Și oricum a fost în principiu. Când am mai vorbit de asta în ultimul timp? Asta a fost o discuție acum aproape un an. Hai că faci și tu ca bunicul, zici da la ceva și pe urmă nu mai vrei să recunoști. Lari, hai că nu e momentul. Pe bune. Acum tu te și pe ce faci cu omul ăla dacă l-ai chemat? Nu pot să cred că mi-ai făcut asta. Păi și eu ce să-i spun? Ce să-i spun? Mai bine vorbește tu cu el. Cu cine să vorbesc? Cu psihologul sau cu tata socru? Omul nu vrea, lăsați-l, domne, în pace! Religia nu e obligatorie ca în școală. La vârsta lui e destul de înțelept să hotărească singur ce vrea. Ne iertați, noi chiar trebuie. Să rămână, Larisa. Am avut o anulare, eram în cartier și am venit puțin mai repede. Când pot să-l văd? Stați un pic, că s-a evit o mică neînțelegere, pentru că noi doream să-l convingem și eu am crezut că o să-l convingem să se spovedească. Are ceva pe suflet? Se simte păcătos? Nu, spovedania nu este treaba mea. Păi, cam are păcate, dar nu asta e problema. Păcate avem toți. Atunci e omul meu. Dacă e păcătos și știe cum și de ce a păcătuit,
E clar omul meu. Păi da, dar cu toate păcatele pe care le are și pe care și le recunoaște, nu vrea, pentru că e ateu. Atunci, omul meu, hai să ne împărțim teritoriile. Luați voi credincioși și noi atei. Așa că, părinte... Mircea, te rog. Stați puțin, să știți că eu n-am venit aici de bunăvoie. Aveam o obligație. Ce coincidență, și eu. Îmi pare rău că plecați așa repede. Știți cum e cu boala soțului meu? Ați venit și mai târziu? Adinaura m-a întrebat când mergem la aniversarea lui Radu. Ce mă, te-ai supărat? E, m-am supărat. M-am supărat. Hai, filmează. Hai, mă, că acum ai voie. Ba, am voie, ba, n-am voie. Hai, arată-mi și mie ce ai filmat. Și moșul îi spune lui mama, ție-ți arde de pat, a? Când mi-am... Ce prostie asta, tăticule? Filmează și tu mai frumos. Tu te-ai spălat pe picioare? Da. Dar ciorapii tu ți-ai schimbat? La care sărătul răspunde naiv, nu. Părinte, mă scuzați. Luați loc alături de domnii. Mulțumesc. Îl anunț eu pe Sandu că ați venit. Da? Eu nu vreau să vă contrazic. Să fie așa cum ziceți dumneavoastră. Bine, noi citim alte cărți. Cred. Da. Mă scuzați, am impresia că v-am întrerupt. Nu face nimic. Oricum, colegul dumneavoastră avea nevoie de ajutor. Bănuiesc că avem cu toții același client. Dacă ar fi să aleagă el singur, eu aș fi acela care ar profesa azi. Dar mă sperie puternicul marketing de care se bucură biserica în această țară. Așa că nu e nimic încă decis. Nu-i așa? Mă scuzați, eu chiar nu știu despre ce vorbiți. Pe mine m-a chemat domnul Nu Sandu. contează cine v-a chemat. Contează de ce sunteți aici. Scopul vizitei este același, nu? Păi știm deja scopul vizitei. Poate dumneavoastră e unul de-abia ce am intrat. Cine trebuie să fie convins de ce? Pe un ateu. Dacă o să mă lăsați să continui, o să înțelegeți. Vă rog. Dilema ateului este: de ce să mă spovedesc dacă nu cred în cel de sus? Și dacă în extremis mă decid să cred, la care dintre religii să mă opresc? Ce să aleg? Cunoscând psihologia ateului, niciunul dintre noi nu vom profesa azi. Pardon? Părinte, să vă explic eu. Dânsul este psiholog și îi e teamă că nu o să-și încaseze onorariu. Plus deplasarea, bănuiesc. Greșesc, domnule doctor? Vedeți, dumneavoastră, noi nu profesăm. Pentru noi asta nu este o meserie, este un har pe care îl ai sau nu îl ai de la Dumnezeu. Ați auzit? Vedeți, până la urmă, chiar asta este și diferența, domnule psiholog. Dumneavoastră percepeți un onorariu pe oră. Noi nu cerem nimic. Lăsăm enoriașul să dea atât cât își dorește din cât are. Încă n-am trecut prin fața unui cabinet psihologic să văd acolo o cutie a milei. Oricum, eu fiind de ultimul venit, mă scuzați, cred că am să mă retrag. Nu, mai bine plec eu. Mai ales că nu vreau să mă implic în toată povestea asta, având în vedere că este și domnul doctor aici de față. Doctor, parcă ați spus că sunteți, nu? Sunt tare curios dacă doctorii vor putea salva sufletul omului. Știu că mă auzi. Și iartă-mă că vorbesc așa. Dar așa m-ai crescut. M-ai învățat să-mi spun părerea, m-ai învățat să nu mă ascund prin vorbe. Ai 94 de ani. Și toată lumea care e aici spune mulți înainte. Singura chestiune este să reușești să te destăinu. Lasă-mă un pic în pace, te rog din suflet. Sandu, te rog frumos. Vă rog frumos, poftiți. Bună ziua, poftiți. Nu, vă rog, numai o secundă, tata. Noi vrem să te eliberezi. Ți-am mai spus de atâtea ori. Te rog, asta o să te ajute. Ducu, numai puțin. Bunicule, facem o chestie. Ia toată lumea la mine. Bunicule, vă rog foarte mult. Bunicule, facem o chestie. Știți că dacă vreți, puteți să plecați în regulă. Nu facem cum doriți. Nu băgăm mai acolo cu verdeață, cu aplicat în tristarea. Eu mai rămân dacă trebuie, dar vă rog eu frumos, dacă puteți să nu mai filmați. Vă rog. E pentru uzul intern, să vede că Tata, uitați-vă ce ați făcut. Trecem peste părțile mai plictisitoare cu durerea și Larisa, domnul Ducu, a fost o onoare pentru mine. Trebuie să plec. Sfințirile lor se jenează să spună că situația e cum... Adică nu interoghez martorul de față cu victima.
Am plecat. Cum să plecați, părinte? Cum nu mai spovediți dacă plecați? Zi-mă, tăticule. Dar poate să plece. Cum să plece? Păi uite ce am găsit aici. Spovedanie online și e site-ul bisericii, deci e cel adevărat. Așa, ca opțiunea să fie ușor de găsit și folosit și în variantă pentru telefoanele Android sau de alt tip și tabletă. Nu, vă rog, asta cu spovedit online este așa, nu știu cum. E o încercare a bisericii de a atrage tinerii, dar Biserica Catolică a fost categoric împotriva acestui fel de spovedanie. Nu se poate. Da, este adevărat ce spune domnul părinte, că uite ce scrie aici. Că nu au fost de acord cu aplicația pentru iPhone. Bineînțeles. Biserica Catolică nu aprobă spovedania online, întrucât iertarea păcatelor penitentului necesită prezența fizică a Găsim o formulă de mijloc, da? Eu cred că ai mai mari șanse să ajungi în rai dacă ceri iertarea păcatelor spovedindu-te la biserică și nu online. Haideți, părinte, că lui Dumnezeu nu trebuie să-i ceri. Lui Dumnezeu trebuie să-i mulțumești atunci când îți dă. Ce... Mircea, stai puțin. Doamne ajută. Stai puțin. Părinte, Stai, tu rămâne trebuie cu să banii. plecăm o treabă urgentă. Eu aștept în birou dacă... Să vă ajutăm. Ne-ai crescut în spiritul ateu al comunismului. Dar noi a venit mereu moș gerilă, niciodată moș Crăciun. Am vrut ca de ziua ta să-ți facem cadou posibilitatea să te spovedești. Nu știm unde te duci și ce e dincolo. Dacă e așa cum spune Biblia, o să stăm și noi liniștiți după ce trece neființa. Nu știu dacă există Dumnezeu. Dar dacă există. Te-ai gândit vreodată la asta? Și că dacă e să mă întreb pe mine, când e vorba de educație, vinovat sunt părinții în copii. Știți care e diferența dintre rai și iad? E cam povestea scriitorului ăla francez, nu mai știu cum îl cheamă, în care e unul care întreabă care e diferența dintre rai și iad. Și un preot, un prelat, îi răspunde, păi nu e niciuna. Cum așa? Păi uite așa că în iad e un foc mare și în jurul lui stau oameni mulți cu niște țepușe lungi, la mine. cu niște țepușe lungi în mână, în care își fric carne. Am uitat să vă spun că țepușele astea sunt legate de mâini, cu tot cu antebraț. Și sunt prea lungi și nu reușesc să ajungă cu gura până la mâncare și se chinuiesc așa, fără să mănânce. Că văd că nu se mai respectă nicio regulă în casa asta. Și? Ăsta e un banc sau ce? Ce banc, domnule? De bancuri ne de nou acum. Ei, și stau oamenii ăia în jurul focului, fiecare cu țepușa lui, și așteaptă să se frigă carnea la focul ăla mare. Ei, și când crede că s-a terminat, nu vorbesc unul cu alții, și când crede că s-a terminat carnea, încearcă să o mănânce. Numai că nu reușesc, pentru că țepușa este prea lungă și nu reușesc să ajungă cu gura până la carne și se chinuie așa, fără să reușească. Bun, și în rai, păi rai e la fel. Sunt tot așa, un foc mare, oameni adunați în jurul focului cu țepușile alea lungi. Bun, și totuși, care e diferența? Diferența e că în rai oamenii se hrănesc unii de alții. Ha? Haide, mă, oameni buni, bă, e o poveste frumoasă, o metaforă frumoasă. Oamenii sunt buni, generoși,
Ați mai chemat pe ceva? Ce cauți aici? Ce ți-am spus eu? Ți-am zis că-ți dau diseară? Te rog, vorbește mai încet, că ne aude lumea. Vorbește încet. Da. Că mă droghez. Vorbește Mă încet. droghez! Taci din gură, pista, mă! Bă, ce ți-am spus eu, să n-aduci pe mine aici? Ce ți-am spus, mă? Ai venit cu drogat. Taci din gură că-ți dau 100. Taci că-ți dau 100 de euro. Ce ți-am spus, mă? Băi, vii, îți dau banii, înțelegi, și pleci și nu mă faci de râs aici. Înțelegi, și vorbim diseară. Nu se întâmplă nimic. Te rog frumos, du-te și e Mia, du-te și adu un Mia pahar. noastră? Te rog, Cum du-te adică? și adu un pahar. Te rog. Du-te, te rog și adu. Ieși în pizda, mă, te afară. Alina, hei, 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 hei! A venit Mia și se simte puțin rău, dar nu e nicio problemă. Mia? Sunt prietenele ei, pur și simplu. Atât, da. Păi ce scandalul ăsta aici? Cine e nespălată asta? Ce scandalul ăsta? Nespălată e măta. Sandule, nu pot să cred că ai făcut așa Ce? ceva, deci nu pot Ce-am să cred făcut? că faci așa ceva. E Mia, Ce măi, tare! omule, nu recunosc. Cu Mia, care e Mia? Mia noastră? Hai să plecăm, băi, hai să Nu plecăm. plecăm nicăieri, ai înțeles? Dumneavoastră vă rog, intrați că nu e nimic de văzut. Crede-mă că mă descurc și singur. Da, pe strada Brezoianu, etajul 1. Niște drogate fac scandal pe scară și nu vor să plece. Bat cu picioarele în ușile de la toate apartamentele. Haideți, vă rog, că e duminică, ne odihnim și noi. Cine a bătut? Tata, intră, te rog, nu este nimica, te rog, intră înăuntru. Nu vezi că eu sunt aici? Nu tata bate la ușă, niște fete, cred că sunt drogate. Haideți, vă rog frumos, chemați odată un echipaj, că ne-am săturat. Vă rog mult, opriți echipajul, că a fost o neînțelegere. S-au potolit fetele. Zice că s-a rezolvat. Cum adică a plecat echipajul? Dați-mi mie să vorbesc. Dacă a plecat, a plecat. Dați-mi mie să vorbesc. Că vi-l dau. Alo, vă rog să opriți echipajul, că a fost o neînțelegere. Nu suntem nehotărâți, dar ce importanță are cine sunt? Credeți-mă că nu vreți să știți cine sunt. Nu e o amenințare, doar vă rugam să luați în considerare ce vă spun și să nu mai trimiteți echipajul ăla, că e inutil, consumăm benzina de pomană. E vecina mea, a sunat lângă mine, vă dau imediat. Vă rog spuneți-i dispecerul că e în regulă. Vă rog să mă scuzați, n-am știut că la dumneavoastră sunt fetele. Dar ce s-a întâmplat? Nu s-a întâmplat nimic. Da, e în regulă. S-a rezolvat acum. Încolo, așa. Sandu, adu apă, te rog frumos. Mia. Qu'est-ce qui se passe ici? Alina, tu peux m'expliquer c'est qui ces filles? C'est Mia. Mia? Mia. Non mais qu'est-ce qu'elle a? Mia, Mais mă recunosc. qu'est-ce qu'elle a, Mia? Donne-moi du sucre et un verre d'eau. Să aducă cineva ceva piques dulce și avec un pahar. Hai, lasă-ne să plecăm, Tu că te nu piques pot să avec zic quoi? nimic, am mai făcut așa de Mais- câte ori. Mais vous voyez pas qu'elle est en manque? Ce iei? Tu te piques avec quoi? Réponds-moi, bordel. Il faut lui trouver une dose. Tati, e bine. Să sune cineva la ambulanță. iartă-mă, Sandule, de te ce nu rog. mi-ai spus de când se întâmplă chestia asta? Te rog, Hai să iartă-mă. sunăm la Nu ambulanță. la nicio ambulanță. Ne facem dracului de râs. Dis-lui de la frapper, il faut pas qu'elle s'évanouisse. Zice să-i dai palme. Zice Tu lui să-i donnes dai des palme. claques. Dai palme. Tu n-auzi? Nu mai țipa, te rog. Like this. Non, des claques Mai plus fort. tare. Not like this, plus fort. Mai tare să nu leșine, măi. Mă, ce morți, mă, tipași, mă! Dacă mai dai o dată în ea, te omoră. Sandule, lasă-l în pace că știi ce Stop faci. hitting my family. She needs drug or she dies. Do you know a dealer? Can you buy her? Nu știu. Can Nu you mă buy rughez. her? What do you inject? C'est de l'héroïne, c'est ça? Tati. Hey, réponds, réponds. Allez, réponds. Lăsați-ne să mergem, da? Réponds. C'est de l'héroïne, c'est ça? Lăsați-ne să plecăm, Reste că am avec mai nous. făcut așa ceva, nu Réponds. pot să știe nimic. Bună ziua. Avem reclamație că se tulbură liniștea pe scară. Da, am vorbit la dispecerea să nu mai veneți, că totul e în regulă, ne descurcăm. Puteți pleca. Mulțumesc mult. Stați puțin că nu e chiar așa de simplu, da? Și nu ne întoarceți când vieți școala dumneavoastră. Că dacă nu venim în trimite, face scandal că decinavent. Atenție cum vorbește, am spus că totul e sub control. Gata. Pe mine nu mă interesează cine sunteți dumneavoastră. Am venit aici să-mi fac datoria. Vreau să văd documentele fetelor, că am înțeles că sunt 3 fete aici. Și dacă mă superi, vreau și documentele matale, că sunt aici sechestrare de persoane. Hai, domnule, să vină fetele cu documentele, să văd dacă vor să rămână aici. Hai, că dacă nu intru eu acolo după ele. Spune și mie cum te numești, că parcă nu te-ai prezentat, să știu și eu. Și nu-ți dă niciun buletin. Și dacă vrei să intri, adu mandamă, băule, că mă și enervezi. Aveți grijă cum vorbiți cu un organ al poliției române. Pentru mine sunteți suspect de sechestrare de persoane. Să vină proprietarul cu buletinul, dar nu vă e rușine? Marine, sună tu la urgent la capitală sau la secția 1 și vezi pe cine au trimis la intervenție în Brezoianu. Da, nu, era soacra mea acasă. N-am timp să-ți explic. Lasă-o dracului de ambulanță.
Sună-l pe Moștenescu direct la urgențe. A intrat de nu trebuia să lași preotul să plece. Lasă-ne, nene, în pace, zău așa. Nu cu tine vorbeam. Hai, nu mă fute la cap și vorbește cu ofițerul de serviciu sau cu cine știi tu, să-l cheme pe Bou ăsta care sună la mine la ușă. Nu știu, cu primul ministru, cu ministrul de interne. De ce ai tăiat tortul, mama? Nu m-a cerut cineva ceva. Stai așa. Mamă, ce faci? Adu buletinul, te rog, nu te tot. Mă, tu nu pricepi că trebuie să dispară ăsta de la mine de la ușă imediat? Și află cum îl cheamă să-l aranjez eu. Ia mâna pe mine. Poliția, deschideți! Aici locuiește domnul Maligan, domnul care v-a spus să nu mai veniți, este ginerele lui. Așa și? Păi, și nu știți cine e? Nu, cine este? E ceva șef pe la Senat. Poate să fie și Dumnezeu, fac lege aici. Sunteți de la poliție? Da, de la poliție, se vede? Mama e poliție. Da, este. Hai, Andrei, rămâne. Bună ziua, deci, domnul dragă, eu nu vreau decât să-mi termin raportul și aș dori documentele domnișoarelor și ale proprietarului. Da, domnule, eu sunt proprietarul. Iar dânsul ginerele meu, domnul Stroie Dumitru. Cred că ați auzit de dânsul. Deci, doamnă dragă, are vize de flotant, că dacă nu-i flotant aici, n-avem ce discuta. Haideți să nu mai vorbim, să-mi dați buletinul. Te joci cu focul pe bune, că abia m-am calmat. O să așteptăm puțin să vedem cum stă treaba și o să se lămurească totul. Va trebui doar să te gândești ce scuză să inventezi. Da. Dați-mi și documentele domnișoarelor, vă rog. Cu chiar că intre cu măsura. Ai să plătești scump. Ce imbecil. M-am gata, te rog. Hai. Ce tare, doamne, uite, era pe silențios și n-am auzit. Mai ales că acum sunt foarte ocupat să completez procesul ăsta verbal, nu? Bă, Mihai! Ce e, mă? Băi, ne caută șeful nebunit. De ce dracu nu răspunzi nici pe stație, nici pe telefon? Nu l-am auzit. Te sună în disperat. Vorbește. Da, să trăiți. Am înțeles, dar să știți că nu e chiar așa cum... Da, am înțeles. Eu ți-am spus de atunci și nu că sunt infractor. Pizda mătii de Bou. Le-ai auzit, cum am jurat? Hai să-l arestăm pe nesimțitul ăsta. Nu le-ai auzit, mă? Eu n-am auzit nimic. Tu ai auzit telefonul de adineauri?